Salut! Astăzi vom vorbi despre Olanda. Iată câteva lucruri interesante. Țările de jos. Aceasta este denumirea oficială a Olandei. Limba vorbită este neerlandeză, iar locuitorii se numesc olandezi. În capitala Amsterdam sunt de 2 ori mai multe biciclete decât mașini, iar dacă aceasta nu v-a mirat, e bine să știți că în oraș sunt mai multe biciclete decât oameni. Wow. Olanda este supranumită țara lalelelor. Totuși, locul de origine al lalelelor se află în munții Himalaya, tocmai în Asia. Morile de vânt sunt unele dintre cele mai cunoscute atracții turistice din Olanda. În vechime erau folosite pentru a proteja terenurile de inundații. În prezent, în țară sunt mii de mori de vânt, dar acum sunt moderne. Acum se numesc turbine eoliene. Sper că v-a plăcut Olanda. Ne revedem cu drag în episodul următor. Pa, pa! Pa!